am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm cu verișorul meu, Animal Simulator! Nu pot să vă arăt camera, că sunt pe afară. Da, dar că încalc intimitatea. Acum eu o să-mi iau vultul. Vreau ăsta, că arată bine. Fly și uitați. Stați că vreau și în dragon. Dragon! Aha, dragon! Hai să mergem pe insula vulturilor. Eu sunt dragon, stai. Nu sunt. Dar mă duc. Nu mă interesează. Văd ceva acolo. Ia să ne uităm. Nu uitați de like și subscribe. Nu s-a terminat videoclipul, dar hai să ne uităm ce e pe insula vulturilor. Dar ca să fiu și eu politicos, o să fiu și eu un vultur. Reset. Dorm și stau. Dorm și stau. Și acum fly. Hai să ne uităm. Am de pupa Angelia. Vreau să-mi iau casa lui. O să-mi iau casa asta. Că eu pot în casa asta, după câte știu eu, să stau cât de cât. Ia, vreau să văd ceva. Sunt pești. Salamandre. Salamandra. X. Un cal. Dar mai întâi să mă fac și eu ceva zburător. Adică știți voi. Și acum și zbor. Asta e casa mea, asta e casa verișorului meu. Hai să mergem la Caion. Nu la Caion. La zona de. Stați că mă blocai. Ce? Stai, ce?
Tancuri? Nu știu cum există tancuri. Ia uitați, sunt o lup. Trebuie să-mi iau ceva mai rapid. Un cal. Asta e tot băiat. Ca să știți, dar mai întâi să ne mai luăm un lucru. Șorm. Vedeți? Și acum hai să spun. Am ajuns într-un final. Hai să ne luăm asta. Atac, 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 atac. Cu capul? Wow! M-am teleportat în casa mea, dar nu știu ce. Vreau să fiu iar om. Vreau să fiu om. Nu animal, nu vultur, om. Om, așa că o să-mi dau reset. Acum dau teleport casă. Teleport house. Am și o casă normală, cu oameni normali și obiști. Acesta e salamandra. Salamandrele au dinți. Nu, stai. Oare eu am dinți? Stai. Oare salamandrele? Nu, stai. Eu? Nu, Salamandrele au dinți. Asta e întrebarea. Oare au da sau nu? Îmi ziceți? Uitați că îmi trebuie alt animăluț. Că cum și-ai mult. Hai să mă teleportez. Teleport house. Sunt uriaș, dar eu pot să zbor. Stai. Mai întâi hai să văd ce e aici. Nimic. Acum hai sus de tot. Sus de tot de luți. Hai să mergem aici. Oare ce? Nu uitați de like și subscribe. Dar n-am terminat, mai e puțin. Mai stau câteva secunde și după o să închid acest videoclip. Ia uitați casa șoimului, adică eu, casa mea. Sau o să mă pun aici și o să dorm.
Cam atâta cu acest videoclip. La revedere! Pa!